Decizie în favoarea Spitalului Municipal Orșova dată de Tribunalul Mehedinți. Instanța a suspendat o hotărâre prin care bugetul pe anul 2023 al Spitalului Municipal era măcelărit grosolan de către Consiliul de Administrație controlat de primarul municipiului. Tribunalul Mehedinți face lumină în scandalul fără precedent de la Orșova dintre primarul municipiului și Consiliul de Administrație pe care îl controlează pe de o parte și Spitalul Municipal Orșova pe de altă parte. Hotărârea de măcelărire a bugetului spitalului a fost suspendată, iar instituția se poate întoarce la bugetul real și necesar întocmit de manager. Administrația locală conflictuală de la Orșova mai încasează o lovitură de buzdugan de la instanța de judecată după seria de atacuri asupra spitalului municipal. Tribunalul Mehedinți a suspendat efectele devastatoare ale hotărârilor Consiliului de Administrație al Spitalului Municipal Orșova, prin care bugetul instituției era măcelărit atât la capitolul venituri, cât și la capitolul cheltuieli. Reamintim faptul că la începutul lunii februarie 2023, nebunia administrației locale din Orșova a atins culmile paranoiei, urmărind cel mai probabil falimentarea spitalului municipal, pe care ulterior să-i opună în cârcă managerului 4 dintre cei 7 membri cu drept de vot ai Consiliului de Administrație, adică cei numiți de primar și Consiliul Local, au hăcuit bugetul de venituri și cheltuieli pe anul 2023 în cel mai sinistru mod cu putință. Calculele sunt demne de noaptea minții. Mai exact, se taie de la capitolul total venituri suma de peste 10 milioane de lei, iar de la capitolul cheltuieli peste 14 milioane de lei. Ce înseamnă pentru Spitalul Municipal Orșova decizia de ieri a instanței Tribunalului Mehedinți? Păi trebuie să vă spun că pentru noi înseamnă respectarea ei, ceea ce am și făcut convocând astăzi Consiliul de Administrație pentru a iniția bugetul, de fapt, cu care noi ne dusesem, de fapt, în avizare la Consiliul de Administrație și respectiv după aceea spre aprobare la primarul municipiului Orșova, dar surpriza noastră și este, să știți, o noutate acum întâmplată, acum nici o oră, în care am trimis toate documentele Direcției de Sănătate Publică, Colegiului Medicilor, așa cum se procedează. Toată lumea a venit la ora 12 pentru a susține în Consiliul de Administrație bugetul și surpriza noastră a fost că doamna președintă, care de fapt nu mai reprezintă, cred că, pe nimeni decât personal, pe domnul primar și personal, pe domnul Popescu Constantin, a început înaintea începerii ședinței să spună că are un punct de vedere pe care l-a scris în procesul verbal, după care a supus la vot respingerea ordinii de zi și noi, spitalul, colegiul, reprezentantul Colegiului Medicilor, a Sindicatului Sanitas, a Direcției de Sănătate Publică Mehedinți, ne uitam consternați că dânsa, la ceea ce face dânsa, și astfel a început ședința prin a fi închisă. Doar că, pentru cei care conduc Orșova, decizia executorii a unei instanțe judecătorești nu are nicio valoare. Conducerea Consiliului de Administrație, convocată azi pentru a lua act de hotărâre instanței, a anulat ședința și a lăsat spitalul fără buget, fără salarii la personalul medical și fără nicio perspectivă. Ultima speranță a conducerii spitalului este soluționarea plângerii penale depuse pentru nerespectarea unei hotărâri judecătorești executorii. O hotărâre judecătorească, executorie, repet, executorie, așa cum prevede legea 554 la articolul 14, a fost luată în derâdere și astfel, acum când noi discutăm, domnul Romeo, Spitalul Municipal Orșova nu numai că nu mai are buget, nu mai are nici buget de salarii, pentru că noi acum suntem obligați să comunicăm trezoreriei municipiului Orșova și finanțelor Severin faptul că în urma sentinței judecătorești și a faptului că onor Consiliul de Administrație nu vrea să se întâlnească, da, pur și simplu, Spitalul Municipal Orșova din acest moment nu mai are buget, nu mai are buget de salarii, nu mai are bani deloc, nici de medicamente, nici de absolut nimic. Bun, ce urmează? În acest moment, împreună cu avocații, lucrăm la o plângere penală. Deciziile luate anapoda la indicațiile administrației publice locale ajung în cea mai mare majoritate să fie desființate în instanțele de judecată. În acest fel, situația de la Orșova a ajuns de râsul lumii. Conducerea spitalului se mai gândește de asemenea și la demararea unor ample mișcări de protest.